Cum a fost experiența ta? A fost plăcută, solicitantă, a durat mai puțin decât mă așteptam și eu zic că a ieșit bine. Ai recomanda acest curs? Da, clar. Adică mi se pare că trebuie să încep de undeva și e cel mai potrivit curs din punctul meu de vedere. Salut, Marius! Cum ți s-a părut această experiență? Salut! Mi s-a părut o experiență foarte plăcută. Am reușit să aplic noțiunile teoretice în practică. E singurul curs la care se pot insera implanturile pe proprii noștri pacienți și nu pe modele și alte fantome. Prin urmare, îl recomand. Echipa este foarte amabilă și ai învățat foarte multe la ei. Te ajută, îți explică, recomand tuturor cursul acesta. Bună, Andreea! Bună ziua! Cum a fost experiența ta? Experiența mea a fost una foarte plăcută. Am reușit să insert primele mele 3 implanturi datorită acestui modul. Emoțiile au fost înainte, dar nici măcar o emoție în timpul intervenției chirurgicale, deși ar fi trebuit să fie. Recomand acest curs tuturor care vor să-și inițieze câțiva pași pentru inserarea implanturilor dentare. Este o carte de temelie foarte bună. Este de recomandat.